șomajului înregistrat la nivel județean la sfârșitul lunii octombrie 2017 a fost de 6,98%, mai mare cu 0,05 puncte procentuale față de luna anterioară. Numărul total de șomeri corespunzător lunii octombrie 2017 a fost de 11.743 de persoane, din care femei au fost 4.925. Din totalul șomerilor înregistrați, de 11.743 de persoane, 1.747 sunt șomeri indemnizați și 9.996 neindemnizați. Din totalul șomerilor înregistrați în evidențele Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă OLD, femeile reprezintă 41,94%, rata șomajului în rândul femeilor fiind de 6,23%. Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă OLD vine în sprijinul angajatorilor, informându-i că pot beneficia în conformitate cu prevederile legii 279/2005, actualizată privind ucenicia la locul de muncă, de o sumă în cuantum de 1.125 lei lunar din bugetul asigurărilor pentru șomaj pentru fiecare ucenic încadrat. În sensul prezentei legi, ucenicia reprezintă formarea profesională realizată la locul de muncă în baza unui contract de ucenicie, iar ucenicul este o persoană în vârstă de peste 16 ani care din voință proprie încheie un contract de ucenicie cu un angajator în scopul obținerii unei calificări. Durata contractului de ucenicie se stabilește în funcție de nivelul de calificare pentru care urmează să se pregătească ucenicul, fără a putea fi mai mică de 12 luni și mai mare de 3 ani, după cum urmează. 12 luni în cazul în care ucenicia la locul de muncă se organizează pentru dobândirea competențelor corespunzătoare unei calificări de nivel 2, 24 de luni în cazul în care ucenicia la locul de muncă se organizează pentru dobândirea competențelor corespunzătoare unei calificări de nivel 3 și 36 de luni în cazul în care ucenicia la locul de muncă se organizează pentru dobândirea competențelor corespunzătoare unei calificări nivel 4. Angajatorii care doresc să organizeze activități de ucenicie la locul de muncă potrivit domeniilor de activitate pot depune situația privind locurile de muncă vacante la sediul instituției din Slatina sau o pot transmite pe adresa de mail sau prin fax. Mai multe informații cu privire la următorii pași pe care trebuie să-i urmeze în derularea activității de ucenicie pot apela la specialiștii din cadrul Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă OLT la datele de contact menționate mai sus. Uite, vezi cum s-a făcut? Fii atent, capul aici, să nu atingă marginea, de să nu fie una cu marginea, ci să fie un mic spațiu. Da. Zic că ăștia adu deget, dau un deget referitor la acolo. Da? Deci să vadă puțin alb aici în spate. Ceva. Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă OLD va organiza în cursul lui noiembrie 2017 6 programe de formare profesională la care urmează să participe un număr de 34 de persoane. Acum apeși pe ăsta roșu, apasă pe el, stai încă, gata, chiar începe.